primul rând, mulțumim primăriei că a ales să se implice în aceste proiecte. Odată, un partener este primăria. Unul dintre proiecte va fi implementat de Asociația Verde de Banat, încă unul de Asociația Alternativei Sportive și al treilea de un grup de inițiativă din Lugoj ce se numește Punem insula pe hartă. Acum eu o să îmi invit colegii să povestească puțin fiecare despre proiectul său și poate începem așa într-o ordine cronologică cum o să se desfășoare aceste proiecte. Iosi Martinescu, sunt de la Verde de Banat. Noi numele proiectului nostru este Lugojenii își îngrijesc insula. Cuvântul de ordine și sper că se va întâmpla. Lugojenii, număr mare, vor veni pe insulă și vor participa activ în curățarea, ecologizarea și în sensul de a-i da viață acestei insule. Locul este magic, mie mi se pare cel mai fain loc din Lugoj. Aici se pot desfășura foarte multe activități, atât educative, cât și sportive, dar și culturale. Eu văd locul ăsta un paradis verde, unde peste câteva luni întreg orașul și, de ce nu, satele din jur s-ar putea bucura de loc unde se pot organiza concerte în aer liber, lecții în aer liber, tot ce înseamnă activități în aer liber. Într-o primă etapă vom ecologiza, vom face 5.000 de metri pătrați un spațiu prietenos, vom croi alei naturale, vom pune 6 mese și vetre de foc, unde lugojenii vor putea petrece timpul liber și se vor putea bucura de... Și apoi sunt convins că în jurul celor 5.000 de metri vor mai veni de 10 ori 5.000 și atunci toată insula va fi curată. Bănuiesc că într-o etapă ulterioară arborii vor fi toți toaletați, îngrijiți și întreaga insulă va avea alt aspect peste câteva luni. Lucrul ăsta va fi posibil dacă în număr cât mai mare va fi interes pentru activitățile astea. Am câteva semnale de la școli, da, lugojenii au nevoie, vor să se implice și sunt convins că în cel mult o lună jumate locul ăsta va fi absolut verde și curat. Vă mulțumesc și vă așteptăm pe voi toți lugojenii alături de noi. Mersi frumos, Iosif. Cum am zis, dăm drumul la aceste proiecte, e un start să amenajăm această insulă și să facem să se întâmple ceva. Al doilea proiect câștigător este al grupului de inițiativă Punem insula pe hartă și las pe Cristi să vă povestească mai multe. Cristian mă numesc, pentru care încă nu mă cunoașteți. Sunt liderul grupului de inițiativă Punem insula pe hartă. Grupul nostru are ca obiectiv principal realizarea unei hărți a insulei, pe care vom identifica și poziționa speciile de arbori și arbuști. Vom participa la acțiunile de ecologizare împreună cu celelalte grupuri. Iar în final vom organiza și un concurs de treasure hunt pentru tineri, pentru copii, în care aceștia vor încerca să descopere premii care le vom ascunde pe insulă. O să realizăm și o hartă de tip hartă de comori de pirați, în care cei mici sperăm să găsească cât mai mult interes. O să ne, cum a zis și colegul Iosif, o să ne ocupăm de amenajarea unei suprafețe de 5.000 de metri pătrați, care o vom îngazona și o vom menține mai ușor pentru întreținere. Și sperăm să vină cât mai multă lume pe insulă. Să deschidem insula către public, ăsta e scopul principal, să curățăm, să ecologizăm și să facem friendly pentru populația din Lugoj. Mersi. Și al treilea proiect este al Asociației Alternativei Sportive, un ONG din Lugoj. Eu mă numesc Silviu Cadia, sunt cofondator al acestei organizații și după ce insula aceasta va fi măcar parțial amenajată, noi cu această organizație vom organiza 3 evenimente în decursul verii cu tematică sportivă și educativă. Am ales o serie de activități care cred că o să fie interesante sau inedite pentru lugojeni. Vă dau câteva exemple, printre care badminton,
fitness, yoga, meditație, explorarea Timișului cu caiacul și pe lângă asta poate niște proiecții de videouri tematice și mai ales niște discuții cu oameni din Lugoj care au avut tangențe cu sportul, foști campioni sau oameni care au ceva de spus când vine vorba de sport sau de educație. Și la fel ca și grupul de inițiativă despre care a povestit colegul Cristi, și noi o să ne implicăm în amenajarea și mai ales în curățarea acestei insule. Cum am zis, ăsta este startul. Noi vrem să începem să facem ceva pe această insulă, chiar dacă până acum nu s-a întâmplat nimic. Știm cu toții că acesta este un spațiu inundabil, investițiile astfel sunt foarte riscante și după cum se vede nu se prea întâmplă aici nimic. Totuși, asta n-ar trebui să ne împiedice să facem ceva aici, că vedem cum locul ăsta devine în paragină. Astfel că noi dăm startul și vrem să vedem ce o să se întâmple pe parcurs, atât cu insula cât și cu comunitatea. Și nu în ultimul rând vă spuneam că avem și sprijinul primăriei. Și dacă poți, Roxana, să spui câteva cuvinte despre implicarea primăriei în aceste proiecte, pe mine mă bucură asta foarte mult. Mulțumim frumos! Vreau să mulțumesc tuturor colegilor din primărie care au venit astăzi aici. Mulțumesc asociațiilor, reprezentanților asociațiilor și reprezentantului grupului de inițiativă. Mulțumesc frumos reprezentanților Fundației Comunitare Timișoara pentru prezență. Și așa cum deja ați descoperit, voi relua foarte pe scurt. Urmează să se implementeze până la finalul lunii iulie în acest an 3 proiecte pe această insulă. Unul dintre aceste proiecte sună simplu, dar nu este și e foarte important ca el să aibă loc. Este vorba despre maparea acestei insule. Vom descoperi care sunt speciile de plante, de arbori, arbuști și chiar mamifere de mici dimensiuni care trăiesc pe această insulă, care practic fac parte din biodiversitate și din ecosistemul acestei insule. Celălalt proiect, fără de care noi nu am avea cum să ne bucurăm de spațiu, este acela de ecologizare și amenajare. Și în fine, cel de activare a insulei, prin evenimentele pe care le-ați descoperit deja, este probabil proiectul cel mai animat, acela care va readuce insula în viața lugojenilor și pe lugojeni înapoi pe insulă. Colegii prezenți din partea administrației publice sunt arhitecții din cadrul primăriei, reprezentanții compartimentului de mediu, de salubritate și reprezentanți ai echipei Administrare Patrimoniu Lugoj. Ei sunt cei care, alături de echipele de implementare, vor demara acțiuni de amenajare și ecologizare. Vreau să transmit un mesaj lugojenilor. Este foarte important ca ei să revină pe insulă. Mulți și-au petrecut aici copilăria. Mulți au învățat să înoate aici. Alții am înțeles că au învățat să patineze aici. Vă rog frumos să reveniți și să împărtășiți din poveștile voastre în cadrul acestor acțiuni, fie că vorbim despre ecologizare, fie că vorbim despre acțiunile care reprezintă lecții pentru copii, lecțiile non-formale, fie că vorbim despre aceste concerte care sunt posibile, respectiv întâlnirile care se referă mai mult la divertisment. Este important să revenim pe insulă. Cu energia noastră vom reuși să redăm acest loc orașului. Vă mulțumim frumos și vă propun să mergem și să descoperim efectiv care este stadiul actual al insulei. Ok. Mulțumim că ați venit, asta e cel mai important. Avem niște hărți, nu sunt foarte multe. Intenția este aceea de a nu printa. Nu am vrut să facem bannere, nu am vrut să facem materiale care înseamnă plastic, pentru că noi ne întâlnim aici să adunăm plasticul și să-l dizolvăm. Astfel încât o să facem niște grupuri mai mici și o să începem să descoperim care e relieful insulei, să ne dăm seama care sunt zonele care urmează să fie nivelate cu utilaje, pentru că va fi imposibil doar cu oamenii. Și vom încerca să identificăm zona cea mai potrivită pentru amenajarea aceasta de 5.000 de metri pătrați, dacă este cumva alta decât cea pe care ne aflăm. Și ar fi bine cumva să încercați să identificați care sunt oamenii pe lângă care vreți să mergeți. Deci îl avem pe domnul arhitect șef
domnul Mazilu, le avem pe cele două colege Denisa și Denisa, de asemenea arhitecte, și le avem pe Paul Gribincea, reprezentant al Administrare Patrimoniu Local. Și cred că fundația și cei 3 reprezentanți ar trebui să facă o echipă alături de colegi din primărie, iar noi ceilalți să-i urmărim și să tragem cu urechea să vedem ce pun la cale.